Tu, Mărie, ce-ai pus în mâncare? Nu-ți zic, George, e secretul bucătarului. Hai tu spune-mi că mă întreabă ăștia de la urgențe. Abonează-te! No? Da, te-ai abonat? Măi, George, dar mâncat ai. Mâncat ai? Dar fă bine, nu mă mai imita. Zi, mâncat ai. Nu fă bine, nu mă mai imita. Zi, mâncat ai? Știi ce, George? Eu te iubesc. Da, tu, Mărie, am mâncat, dar... Auzi, George, explică-mi tu mie ce-i inflația. Apoi tu, Mărie, mai de mult aveai 90, 60, 90 pe linie, da? Așa, te ascult? No, acum ai 110, 150 și 140. No, fii atentă care-i treaba cu inflația. No, cu toate că ai totul mai mare ca înainte, valoarea ta a devenit mai mică decât înainte. Asta e inflația. Măi, George, dar pe nu ești tu nesâmpțit, mă, la 3 dimineața vii acasă. Hai, de mine, da? Am reușit. Dar tu ce mai gătești de ești cu sucitarea în mână? George, tu să-mi explici mie de ce te-ai dus la alta. Apoi tu, Mărie, pe tine te-a durut capul. M-a durut, dar mie nu mi-ai spus că plătești. Tu, Mărie, unde ai fost? La piață am fost, George, la piață. No, și cât ai cheltuit? 100 de lei. Dar ne zi ce ai luat de 100 de lei. Da, păi că am luat o bucată de carne și un chel de roșii. Apoi tu nu-mi spune că ai cheltuit 100 de lei, că acele vor 70 de lei, știu eu. E, dar nu vreau să-mi dai rest și apoi mi-o dat 3 cireșe. Tu, Mărie, astăzi e vineri? Ce vineri, mai năcaz? Astăzi e marți. Aha, deci ieri a fost vineri. Mă, tu nu ești cu tăte. Ieri a fost luni. Deci mâine e vineri. Mă, bolund, mâine e miercuri. Na tu, Mărie, am o fămă să înțeleg odată. Săptămâna asta nu avem vineri. Tu, Mărie, în seara asta te voi face cea mai fericită. Serios, George? Dar unde pleci? Tu, nevastă, acum că mor, spune-mi drept, m-ai înșelat cu alții sau nu? Eu ți-aș spune, Georgel. Drept ți-aș spune. Dar dacă nu mori? Dar ce faci, măi, George? Vânezi muște, Mărie. No, dar păi ai vânat ceva până amu. Am vânat 3 masculi și 2 femele. Păi, dar de unde știi tu care e mascul și care e femelă? Cum să nu știu? 3 erau pe cana de bere și 2 pe card. Tu, Mărie, astăzi un curier mi-a adus o cutie cu 10 glanțe și o hârtie
pe care scrie în arabă. Cred că cineva mă amenință. Încetează cu prostiile, senilule. Sunt 10 supozitoare și rețeta doctorului. Gheorghe! Gheorghe! Vino repede că avem o ploșniță pe perete! Dar pe ce ai vrea tu să avem pe perete, Mărie? Un Rembrandt? Băi, Ioane, de 20 de ani îs căsătorit și mereu îndrăgostit de aceeași femeie. Ai, măi, Gheorghe, dar admirabil ești tu, măi. Admirabil, dar și foarte periculos. Păi bă, de află Mărie, mă omoară. Te-ai abonat? No, păi lasă și un comentariu acum.